Salut, astăzi ne vom juca acest joculeț interesant, bun, și ok, bro, e cu lasere. Da, am văzut aici că unii playeri tot mureau, adică nu-i greu. Chestia să nu trebuie să te duci pe margine, pe aici. Asta e toată ideea principală. Să nu te duci pe margine, așa. Bă. Uite că a intrat iar Adelina. Bună ziua, Adelina, Adelino, ce faci, Adelina? Trebuie să salut. Ade. Fac video. Video. Fac video. Și apari în el. Din nou. Din nou. A, bună, vlog. Da, din nou. Și iară să apărăm, deci să dați friend. Se spune mai așa, cum vreau eu. Iar se bucură. Hai să facem asta. Acum, dar am mai făcut un video asemănător ca ăsta și a apărut în video, de asta. Iar se bucură, însă e a doua oară. Dar chiar, nu știu, are presimțire. Deci eu tot timpul când fac un video, ea trebuie să intre și e foarte fain. Este o prietenă foarte bună, Adelina. Ok, am ajuns la checkpoint. Bro. Oh, am trecut, da. Înainte. Ok, atât de bro, e numai din ăla. Dar cum? Uite că... Dar nu... Ce? What? Nu zic că e din ăla. Uite, deci... Bă, ce? Cred că în partea aia la altă. Sorry. Bun, de aici. Așa, până la aproape ultimul. Dar n-am înțeles ce trebuie să fac. Care... Doamne, cum a ajuns ăla? Nu. Deci trebuie să le ating? Care nu. Asta? E foarte ciudat ce se întâmplă. Ia, treia pătrățică, parcă putut să o atingă. Bă, cum poate, Adelina?